când l-ai împușcat pe ăla la București. Ziua 3 începe bine. S-a împărțit banii. S-au împărțit banii. Oricum vreau să fac Mergem să mâncăm ceva? Vreau să fac baie în mare noapte. Ce să faci? Baie în mare noapte. Baie în mare noapte. Vrea să facă noaptea baie în mare. Ciorbică de burtă. Bagă, frate. Ce arată un om După o seară. Și o seară vocea de mea spune nebunie. tot. Fratele e pregătit cu gogoașa lui acolo. Fiecare cu gosita lui. Fiecare cu gogoșica lui. Ușor dișor, așa că stă pe loc. Până n-auzi tobele. Da, va merge. Asta vă faceți așa o idee, trecem printre persoane. Acum tot mai scăparăm, dar încolo... Sandu Urma. Nu vezi, gata! Să vedem reacția aici. Am venit la darturi. Din facă iubita. Dă primul, încearcă să-i câștige un premiu. Frate, uite ce-a câștigat! Mare Leu! Câine mânca, câinele mănâncă salam. Câinele mănâncă salam. Nu pe film noi broaște. Păi vezi mă, de-aia mă. Acum mai și mai greu. Ia stai așa, o iau pe asta. Deci fii atent, trebuie să o tragi direct cum a închis gura, da? Bă, dacă nu e pe tine, stau aici până mine și tot iau o broască. Hai, tragi! Bine! Mama, tratare! Să iau? Poți să... Nu iau, da. Da, dacă noi vrem roșii, numai roșii. Da, iau. Frate, trebuie să stai focusat pe una. O ajut Adi aici că... Ia-o, nu lăsa. Aia e, mă. Gata. Gata, să vedem ce am câștigat. Deci totul pe roșu, vă zic că asta e idee bună. Galben. Galben. Deci galben. Bă, eu vă zic că nu e bine galben. Eu nu vă zic că nu e bine totul pe roșu. Vă spusei, frate? Da. Vă spusei? Și pentru casa noastră mai durează măcar să-mi pice 1. Bă! 5. Nu, 34. 4-5, ești nebun? Nu, 34, ia să vedem ce era 34. Ce nu? Într-adevăr, da. Era Ăsta le iau 34. eu. Bă, lasă că-l pune la Toată forța ta. să fie 45. One moment, bro. 45. Acum mai. Da, mi-am la jucărie. Cum bă, când l-ai împușcat pe ăla la București, te-au făcut de București. Hai, baby, noi suntem singurii sălbatici. Yeah! Și încheiem seara cu Viva și o Kinder.